غانمة شرفانة. Bună dragilor! Bine v-am regăsit aici pe canalul meu de YouTube. Dacă este pentru prima dată când mă vedeți, eu sunt Rojin și iubesc tot ceea ce înseamnă parfumuri și parfumerie, având o slăbiciune către latura Middle Eastern. Dacă și dumneavoastră sunteți în aceeași zonă de interes, v-aș mulțumi dacă ați apăsat butonelul de subscribe, implicit clopoțelul, pentru a primi notificare de fiecare dată când eu postez câte un videoclip nou. Treaba aceasta este total gratuită, nu vă costă absolut nimic să vă abonați, să lăsați un like, un comentariu, chiar și un punct și un emoticon, orice în ceea ce privește comentariile ajută la algoritmii YouTube și, de ce nu, să distribuiți videoclipurile mele persoanelor cu adevărat interesate de acest subiect. Acum, când eu filmez, suntem într-o zi de luni, 20 ianuarie. Asta ca să înțelegeți de ce sunt pe slow motion. Este luni, vorba aceea, nici iarba nu crește, dar, pentru a-mi da un pic de zvâc, am ales să port astăzi, dacă stau bine să mă gândesc, de fapt este primul parfum de la această casă, parfumul care mi-a deschis apetitul pentru a descoperi mai multe arome. Vorbesc aici despre casa Ahmed Al Maghribi și în speță Rose Noir. Așa arată sticluța, v-am făcut unboxing, v-am făcut și clip de tip versus între acesta și Olimpea. Da, acest parfum a făcut ca Olimpea să plece din casa mea, din viața mea, pentru că Rose Noir de la Ahmed Al Maghribi este un mix mai degrabă, aș spune eu, între Olimpea și Olimpea Intens, însă este mai închegat, cum îmi place mie să spun, mai rotund, mai robust, nu știu, mult mai fin lucrat, nu știu, îmi place mult mai mult decât originalul, da? Este din zona aceea, ca și profil olfactiv, însă este, nu știu, mai bun, mai pe românește, nu am mai mult de atât să vă spun. Lăsați-mi și mie în secțiunea comentarii, vă rog, ce parfum purtați dumneavoastră în momentul în care urmăriți acest videoclip. Și da, ați văzut deja din titlu, disclaimer, urmează o perioadă, urmează o perioadă cam haotică pe canalul meu de YouTube, deoarece eu tot încerc să programez, să filmez altfel, adică să nu aveți unboxing sau haul sau așa mai departe. Însă, pur și simplu sunt năpădită de foarte multe parfumuri noi, nici nu știu despre care să vă vorbesc mai întâi și așa, aceste 3 parfumuri ale casei Ahmed Al Maghribi despre care vom vorbi astăzi, le am de o săptămână, dacă nu chiar o săptămână și jumătate. Și da, toate 3 sunt sigilate. Nu m-am putut bucura de ele și, exact cum v-am spus, încerc pe cât posibil să mai vin și cu un clip de tip versus, să mai facem și un top, o selecție, o recenzie și așa mai departe. Doar că, nu știu, și dumneavoastră sunteți foarte curioase și îmi scrieți, haide cu unboxing-ul la X parfum și așa mai departe. Dar, vorba multă sărăcia omului, intrăm direct în pâine și începem cu o clock sau ceasul lui Nea Ahmed, cum îmi place mie să spun. Aceasta este cutia în care vine el, aveți aici stickerul ce atestă autenticitatea și se pare că vorbim aici despre un extract de parfum în cantitate de 100 de mililitri. Veți avea notele inserate pe ecran. Din start, vă spun că nu cunosc niciunul din aceste 3 parfumuri. Nu le-am testat, habar n-am absolut nimic despre ele. Însă, dacă, din nou, sunteți de ceva timp aici pe canalul meu de YouTube, știți că pur și simplu sunt fiartă pe casa Ahmed Al Maghribi. Nu știu. În afara faptului că au o concentrație foarte mare de uleiuri, sunt parfumuri excepționale în opinia mea.
Așa arată caseta, mai bine spus, da? Care a fost în cutia respectivă. Și aici avem parfumul. Foarte fain. Foarte, foarte fain. Îmi place din start, îmi place sticla deoarece, da, nu e nimic pompos, nu e, adică simplă, minimalistă, cum s-ar spune, dar mega elegantă. Nu știu, mie una îmi place foarte, foarte mult. Aici scrie Ahmed Al Maghribi, dar nu focusează camera. Are aspectul acela brumat, cum îmi place mie să spun. Și haideți să vedem ce și cum. Fiind 3 parfumuri, le voi pulveriza direct pe piele. Foarte fain atomizorul presurizat. Măr și lavandă direct din deschidere. Deschiderea mă poate duce fiind de tot cu gândul către ADN-ul lui Layton de la PDM, însă este mai fresh, dacă mă pot exprima așa. Dar se îndulcește. Ar fi, cum să spun eu, gândiți-vă la ceva felii de grapefruit cu topping de caramel pe deasupra, nu știu, este și fresh, este și dulce, gurmand, totodată, categoric este unisex, în opinia mea, cel puțin acum, la o primă pulverizare și da, ca să vă faceți o idee, însă tot ceea ce am eu de la casa Ahmed Al Maghribi, nu vă gândiți că pielea rămâne atât de uleioasă, da? Treptat, treptat se absorbe, iar eu, din nou, dacă mă urmăriți de ceva timp, îmi aplic parfumurile atât pe piele cât și pe haine și nimic din ce am până în momentul de față nu mi-au pătat hainele, da? Chiar dacă, de exemplu, purtam un tricou alb, l-am dat cu parfum, n-am avut probleme de genul. Oh, devine și mai gurmand. Dar cum să spun eu, este gurmandul acela aromatic, dacă are sens, adică nu vei fi o cofetărie pe 2 picioare dacă porți o cloc. Ceasul, cel mai bine, eu așa o să-l botez, ceasul lui Ahmed. Ai și ceva fiind de tot fresh, dar verde totodată, ceva fresh aromatic, mai bine spus, dar este un fresh aromatic floral. Este aici ceva floral, doar că nu pot pune degetul, cel puțin în momentul de față, da? Dar este genul acela de acord care mă duce într-o zonă aromatic florală. Ai și ceva vanilie. Și da, dacă observați faptul că îmi găsesc cuvintele o idee mai greu, ei bine, nu știu, cel puțin acest parfum, sunt curioasă și de celelalte două, este atât de închegat, atât de robust, dacă doriți, atât de bine blenduit, încât îmi este greu să pun degetul pe note, da? E acea armonie frumoasă, cum îmi place mie să spun. Dar ai și ceva vanilie aici. Ai și genul acela de mosc pufos dulceag, cum îmi place mie să spun, da? Nu este moscul acela ce te poate duce cu gândul, eu știu, către zona balsamului de rufe sau moscul acela animalic. Nu. Din contră, până în momentul de față, cel puțin, nu are nici cel mai fin iz de parfum arabesc sau Middle Eastern sau cum doriți dumneavoastră să-i spuneți. Nu, pur și simplu este acea aromă europeană, dacă mă pot exprima așa. Da. Este, nu știu, undeva în fundal rămâne izul acela fiind de tot de lavandă, care se simte foarte, foarte bine la prima pulverizare. Este și momentul de față prezent, doar că este mult mai temperat,
Iar dacă sunteți doamne sau domnișoare și nu vă împăcați cu acordul de lavandă în parfumuri, s-ar putea să catalogați acest parfum ca fiind un unisex înclinat către latura masculină. Pentru mine, nu mă deranjează lavanda în parfumuri, adică n-am nicio problemă cu Libre de la ISL, da? Nu am chiar nici cea mai mică problemă, din contră, am 2 sticle din acel parfum și exact, adică de aici puteți să trageți concluzia că pentru mine cel puțin pentru gusturile mele, acordul de lavandă nu mă duce neapărat către zona aceasta masculină, dacă doriți. În momentul de față, dacă la deschidere a fost ceva ce m-a dus cu gândul către Layton de la PDM, e bine, în momentul de față nu-l pot asocia sau nu-l pot asemăna cu absolut nimic din ce am sau am testat până în momentul de față. Da. Parcă devine ușor ambrat, dar îl mai lăsăm puțin să vedem ce face pe piele și trecem către următorul parfum și vorbim aici despre Tif Tif. Și da, era să-l scap. Tif Tif, care vine în această cutiuță foarte, foarte, bine, oricum eu ador Casa Ahmed Al Maghribi. Știu că de anul trecut v-am promis și un top 10. Urmează cu siguranță să-l fac și pe acela. Dar, cred că este aceeași casetă. Da, dar ce faină e aceasta. Nu sunt eu neapărat fan al acestei culori, însă ambalajul în sine arată extra wow. Cel puțin pentru mine și pentru gusturile mele. Da, se pare că avem aceeași sticlă și nu v-am spus, dar tot extract, tot extract de parfum este și Tif Tif. Hai să vedem. Este aceeași sticluță, da, la fel sunt, doar că aceasta nu este mată și este un baby blue, dar foarte, foarte faină. Apreciez. Deci din suflet vă spun că eu Bine, sunt câteva mici excepții la capitolul sticle mai wow, însă acestea mi se par perfecte, da? Sticlele minimaliste. Din nou, aici ne scrie Ahmed Al Maghribi și haideți să vedem ce ne spune nouă Tif Tif. Da, același atomizor presurizat, chestie care până în momentul de față nu am întâlnit-o la Casa Ahmed Al Maghribi, cel puțin din parfumurile pe care le dețin eu, niciunul nu are atomizor presurizat. Este genul acela fresh și dulce, din nou cu un mic subton gurmand totodată, dar din nou este aceeași aromă extrem, extrem de compactă. Zahăr? E ceva ce mă duce oarecum către zona unui fruct uscat, dar totodată cu un subton citric, dar citric dulceag. Gândiți-vă la câteva felii de curmale și gândiți-vă că le aveți pe un platou, pe o farfurie, iar alături de acele felii de curmale aveți ceva felii de portocală dulce, mandarină, dar cum să spun eu, mai degrabă mandarină, clementină, cum doriți dumneavoastră să-i spuneți, însă, vai,
Gândiți-vă că tăiați acea felie de mandarină sau clementină sau cum doriți să-i spuneți și după ce ați tăiat-o, ați tăvălit-o prin zahăr, bine, bine de tot. Iar treaba aceasta, felia aceasta tăvălită prin zahăr, o puneți alături de platoul acela de curmale. Însă când spun platou de curmale, nu știu, nu este izul acela de curmală din Hamra, de la Latafa, da? Nu e ceva proeminent, nu e ceva in your face. Tif Tif are totul extrem, extrem de bine echilibrat, da? Ceva vanilie, păstaie de vanilie, nu știu de ce, așa mă duce cu gândul. Și da, parcă devine și mai dulce, dar cum să spun eu? Nu este dulcele acela copleșitor, nu este ceva care să te ducă în zona de, nu știu, bomboane, nu, clar nu. Nici cu Tif Tif nu vei mirosea cofetărie pe două picioare, însă ce mă surprinde, din nou, nu-l pot asocia cu nimic altceva. Deci tot încerc să-i găsesc un corespondent dacă doriți, însă nu. Nu miroase a nimic din ceea ce am sau am testat până în momentul de față. Dar din nou, chiar dacă vine de la Casa Ahmed al Maghribi, o casă cu tradiție, în fond și la urma urmei, nu are nici cel mai fin iz Middle Eastern. Nu miroase a parfum arabesc. Nu știu, nu are ud, nu are izul acela oriental, nu are absolut nimic. Este pur și simplu... Se resimte foarte bine izul de zahăr în momentul de față, dar parcă mă duce fiind de tot cu gândul către ceva fructe roșii și da, vorbesc foarte vag, adică nu vin cu nimic concret, deoarece nu pot, oricât îmi forțez, oricât îmi storc nasul aici, nu e, cum să spun eu, nu e ceva care să pot spune, da, căpșuni cu zahăr, zmeură cu zahăr, da? Pur și simplu fructe roșii, tot ceea ce înseamnă acest termen, dacă doriți. Oh, cât e de frumos! E genul acela de parfum, cum să spun eu, de zi cu zi, dacă doriți. Nu mi se pare prea mult pentru vreme caldă, nu mi se pare prea puțin nici pentru vremea de acum, care oricum pentru mine e ușor nedefinită, ceea ce se întâmplă la noi acum afară. Da, nu, categoric nu, adică da, nu, știu, nu înțelegeți nimic, nu îi pot da de cap, da? Nu-l pot asocia cu absolut nimic. Aș spune că este un parfum unisex, perfect unisex, doar dacă, eu știu, am aici domni care mă urmăresc și nu se sfiesc de parfumuri gurmande. Da? Categoric este perfect pe linia de mijloc. Dacă sunteți domni și parfumurile gurmande sau un parfum cu acord de zahăr extrem de natural redat, da? Pentru că foarte, foarte, nu știu, acum parcă devine zahăr vanilat. E fain, e fain. Știu, sună a stereotip, dar e fain. Da. Dacă sunteți, aici rămăsesem, dacă sunteți domni și parfumurile gurmande sau parfumurile cu acord de zahăr sunt prea mult pentru dumneavoastră, cu siguranță l-ați trece către latura feminină. Bun, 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 bun până acum. Și am lăsat la final, știu, am fost masochistă, am lăsat la final parfumul pe care foarte multe din urmăritoarele mele îl așteaptă. Și vorbim aici despre Brûlé, care vine în aceeași cutie. Oricum, toate trei sunt extracte și toate trei, datorită ambalajului, presupun eu că fac parte din aceeași colecție. Și l-am lăsat la final și v-am chinuit pe dumneavoastră, dar credeți-mă că m-am chinuit și eu, pentru că sunt extrem de curioasă de acest parfum. Foarte curioasă.
Da. Aceeași cutie, doar că avem de data aceasta un maro mat. Foarte... Hai să vedem că nu mai am răbdare. Da, automat aceeași sticlă, doar că diferă culoarea și detaliile. De data aceasta avem sticluță maro cu detalii aurii. Din nou, dacă mă întreabă cineva pe mine, nu este nimic prea mult acest auriu, dar foarte, foarte fain. Da, și toate trei pur și simplu arată la fel. Vă mai chinui puțin, știu. Hai, reușesc să le scap? Nu le scap. Foarte fain. Hai să vedem brule. Da, același atomizor presurizat. Alter. Alter de la PDM. Tu ești? Tati? Mami? Oh, ce puternic e. Da. Deschiderea mă duce în zona lui Alter de la PDM. Clar e de acolo, cel puțin pentru mine. Avem și ambroxan în acest parfum. Nu știu, eu una reușesc să-l resimt de la prima pulverizare. Are izul acela de ambroxan. Bun. Știu că mi-a spus cineva că este dupe, dar nu mai știu cine. Mi-a spus cineva, dar nu mai știu cine, tipic mie, că este inspirat de Bianco Latte. Ei bine, pentru mine nu. Clar nu. Are ceva, cel puțin deschiderea, da? Deci deschiderea este din zona lui Alter de la PDM. Da. Da, de acolo e deschiderea. Alter slash Liquid Brun de la French Avenue. Cardamom. Topping de caramel cu cardamom, cu pulbere de cardamom pe deasupra, cel puțin asta resimt acum. ADN-ul de Alter încă este acolo, dar se diminuează, însă cum să spun eu, rămâne prezent, adică cel puțin în momentul de față. Gândiți-vă la un ADN la un Alter mai diluat cu ceva caramel, topping de caramel și extra pudră de cardamom pe deasupra. Are și ceva fiind de tot citric fresh, probabil, nu știu, ceva bergamotă pe undeva pe aici. O secundă, că pur și simplu, deci vorbim și așa, parfumurile casei Ahmed Al Maghribi sunt bombă, cel puțin pentru mine și pentru gusturile mele, dar aici avem extrait de parfum și pe sticluță ne scrie, da, cu o concentrație extrem de mare de uleiuri, pentru că aici ne scrie 52% volum. Bun. Ce frumos se simte aici! Vanilie, își face apariția o vanilie, dar este o vanilie acompaniată de ceva floare de portocal, dar tot așa ceva, nu știu, gândiți-vă la o floare de portocal prăfuită, pudrată, da, pe undeva pe acolo. Ciocolată cu lapte, deci am ajuns la partea de ciocolată cu lapte acum și sunt... Dar în continuare, cum să spun eu, nu știu,
Cel puțin pentru mine, acum pentru o primă impresie, cu siguranță voi reveni cu recenzii, păreri, topuri, selecții și așa mai departe. Însă pentru o primă impresie, ADN-ul lui Alter încă este acolo. Cum să spun eu, este, dacă doriți, 30%, ca să vorbesc în procente, să mă înțelegeți cât de cât, ar fi un 30% Alter de la PDM, cu 70% twistul propriu și personal al casei Ahmed Al-Maghribi. Însă, din nou, când spun twistul propriu și personal, nu vă gândiți că miroase a parfum arabesc. Nici acesta. Cu siguranță. Un iz fiind de tot de tămâie, dar nu este tămâie aprinsă, da? Deci, cum să spun eu, este ceva foarte fad și este undeva în fundal, ca să mă înțelegeți. Dar ciocolata aceea cu lapte este acolo. Este acolo, nu am cum să neg. Nu. Însă, din nou, exact precum Tif Tif, nu știu, este gurmand, dar parcă nu este, exact cum v-am spus, nu miroși a cofetărie pe două picioare. Cine te adulmecă sau cine stă lângă tine, cu siguranță e conștient că e izul acela de parfum, dacă mă pot exprima așa, da? Nu este gurmandul acela fotorealistic, cum se spune. Dar are subtonul de parfum gurmand. Ceva tonka? Da. Da, are și ceva boabe tonka, dar în continuare, exact cum v-am spus, nu știu, izul acela de ambroxan, eu îl simt în continuare. Dacă sunteți sensibili, dacă sunteți anosmici, oricum, ca de obicei, eu nu recomand full size absolut nimic, niciodată, nu numai casa Ahmed Al-Maghribi. Dacă sunteți noi și acest videoclip îl vedeți pentru prima dată, ei bine, eu în fiecare videoclip spun aceeași poveste. Achiziționați întâi de toate mostră sau decant, da? Pentru că suntem diferiți, percepem diferit parfumurile, avem experiențe diferite cu ele și bineînțeles avem gusturi diferite, că ce-ar mai fi să mirosim cu toții la fel sau să ne placă tuturor fix același parfum. Da, nu știu, eu tot în zona lui Alter am rămas. Nu are nicio legătură cu Bianco Latte, da? Deci nu are, nu este încă un dupe sau încă un parfum inspirat pentru Bianco Latte, sub nicio formă nu. Bun, spăl încă o dată nasul și pe repede înainte facem recapitularea finală. Dar exact cum v-am spus, sunt strict primele impresii, da? Hai să... ceasul. Aici aș spune un 10% Layton cu 90% Ahmed Al-Maghribi, da? Are un fin de tot iz ce te poate duce cu gândul către Layton. Dacă nu ai testat Layton și testezi ceasul din start, vei spune că este ADN unic. Dacă ai testat Layton doar o singură dată și nu l-ai purtat ca parfum de sine stătător, din nou vei spune este ADN unic. Însă, eu am avut și decant din Layton, de fapt am în continuare și da, mă uit pentru că acolo sunt parfumurile, am și parfumuri inspirate și știu cum stă treaba cu acest ADN. De aceea vă spun clar, pentru o primă impresie, 10% Layton, 90% twistul propriu și personal Ahmed Al-Maghribi. Însă, chiar dacă spun Layton, nu știu, mi se pare perfect unisex, este mai degrabă genul acela de aromatic fresh de vară, perfect pentru vară, perfect pentru birou, job, sală, tot ce vrei tu. Nu știu, eu una cel puțin așa l-aș purta, da? Strict gusturile mele. Da, haideți ca să nu vă mai fierb, nu știu cum să vă explic, nici măcar 1%. 0,5% adiere de piele undeva în fundal, da, dar foarte îndepărtat.
foarte, foarte îndepărtat. Nu este pielea aceea in your face, nu este absolut nimic, nu. E genul acela de parfum care ca bărbat l-ar putea, de fapt și ca bărbat și ca femeie, cu siguranță ar fi purtat de către un manager al unei companii, nu știu, așa îmi spune mie. Sau de ce nu undeva pe un iaht, undeva departe unde e soare și frumos. Foarte, foarte fain, foarte fain. Tif Tif. Da, eu și părul meu, rebel, întotdeauna două persoane diferite. Doamne Dumnezeule! Tif Tif are și el ceva estival, dacă mă pot exprima așa. Este fructat, gurmand, da? Dulcele acela. Doamne! Se simte bine, foarte, foarte bine, adică extrem de natural redat acordul de zahăr în momentul de față. Dar are și ceva fresh. Poate treaba aceasta mă duce cu gândul către vară, însă din nou, dacă nu sunteți ca mine să iubiți parfumurile intoxicante, copleșitoare și așa mai departe, Tif Tif o să vi se pară too much, cum ar spune românul, vara. Pentru mine este genul acela de parfum, cum îmi place mie să spun, precum anvelopele all year round. Vanilie, boabe tonka, zahăr, în continuare sunt acolo în zona de zahăr. Și în continuare, oricât aș încerca, nu-l pot asocia cu absolut nimic. Este ADN original, cum se spune, sau creație. Nu. Adică, cel puțin din ceea ce am testat eu până în momentul de față și cel puțin din parfumurile pe care le dețin până în momentul de față. Tif Tif nu seamănă cu absolut nimic. Și eu una din nou. L-aș purta oriunde și oricând. Nu știu, nu mi se pare prea mult nici pentru birou. Bine, pentru sală, da, ar fi cam mult, dar pentru birou, pentru job, cum se spune, nu mi se pare prea mult, dar totodată parcă nu mi se pare prea puțin nici pentru, nu știu, o ieșire undeva seara cu soțul, fetele sau așa mai departe. Foarte, foarte fain. Tif Tif, me gusta. Și Brûlé, din nou ne întoarcem la Brûlé. Este Alter acolo, Altair, cum doriți să-i spuneți. Hai să spun un 30% în continuare. 30% Alter de la PDM, 70% Ahmed Al Maghribi. Și când spun 70% Ahmed Al Maghribi, spun ciocolată cu lapte, dar totodată cu ceva fin de tot spicy. Și din nou, dacă spun fin de tot spicy, nu înseamnă că are factorul Middle Eastern. Niciunul din parfumurile despre care v-am vorbit astăzi, și da, încerc să le țin și le țin minunat, niciunul nu are iz arabesc. Da? Deci pur și simplu niciunul. Dar din nou, nu vă încredeți cu ghilimelele de rigoare în treaba aceasta și săriți să comandați sticle peste sticle. Nu, achiziționați mostre sau decanturi. Nu știu, poate pentru dumneavoastră sunt prea puternice, pentru că, din nou, mă repet, vorbim de casa Ahmed Al Maghribi și avem aici 3 extracte, dar pentru doamnele sau domnișoarele care, de exemplu, nu pot purta Art of Nature 2 de la Latafa sau Liquid Brun de la French Avenue și, nu în ultimul rând, Alter de la PDM, s-ar putea ca Brûlé să fie too much. Din nou, cum ar spune românul. Însă, dacă sunteți doamnă sau domnișoară, cu toate că parcă nu l-aș duce atât de mult către Art of Nature 2 de la Latafa, pentru că acela, v-am făcut clipul acesta de tip versus, acela mi se pare mai aerat, dacă mă pot exprima așa, nu are profunzimea specifică lui Alter, mai degrabă Liquid Brun / Alter, da? Undeva în zona aceea îl duc.
Da, categoric acolo. Cum să spun eu? Nu vă așteptați, chiar dacă eu spun ciocolată cu lapte, nu vă așteptați la gurmandul suprem. Nu, categoric nu. Din nou, aș putea spune chiar că Tif-Tif, da, Tif-Tif mi se pare mai gurmand față de brule, ca să vă fac o paralelă. Cu toate că aceste parfumuri sunt profile olfactive total paralele, da? Nu au nicio legătură ca aromă. Nu știu, brule nu este marea aceea de caramel, ciocolată cu lapte sau așa mai departe. Dar asta nu înseamnă că mie una personal îmi displace, da? Este, dacă doriți, un alter ușor mai feminin, datorită acordului acesta de ciocolată cu lapte și ceva extra caramel, aș spune eu. Pentru că, da, în continuare, așa sunt. Dar mai e ceva. Iz de cocos, însă nu vă gândiți la apă de cocos, nu vă gândiți la cocos fresh, nu vă gândiți la cremă de cocos, nu. Sub nicio formă. Gândiți-vă fix la izul acela de pudră de cocos, dacă are sens, sau mai pe românește, dacă aveți Afnar Souvenir Blooming Bliss sau Infrared Lux de la Zimaya sau Vanilla Powder de la Matière Premier, gândiți-vă fix la felul în care este lucrat acordul de cocos în aceste trei parfumuri. Da? La fel se regăsește și în brule. Măi, deci îmi dă un pic de cap pentru că acum brusc mă duce oarecum în altă zonă. Alter este încă acolo, însă apare cocosul. Tind să cred, s-ar putea să greșesc, că este prima impresie. Însă, tind să cred că brule de la Ahmed Al Maghribi este, cum să zic eu, ca o combinație între ADN-ul lui Alter de la PDM și ADN-ul lui Vanilla Powder de la Matière Premier, da? Este ca și cum faci layering cu aceste două parfumuri și adaugi o leacă de Choco Mask de la Al Rehab, da? În speță izul acela de ciocolată cu lapte. Pur și simplu, în momentul de față, mai mult de atât, nu am ce să vă spun despre acest brule de la Ahmed Al Maghribi. Da, categoric de acolo este. Însă, la prima pulverizare, în deschidere, te poate păcăli, în sensul că ai crede că este inspirat din Alter. Dar, pe măsură ce se dezvoltă, merge, dacă doriți, din ce în ce mai mult către, bine, nu chiar din ce în ce mai mult, încă este și ADN-ul lui Alter, însă merge către Vanilla Powder de la Matière Premier. O surpriză foarte mare, sinceră să fiu, deoarece până în momentul de față niciunul din parfumurile pe care le dețin de la casa Ahmed Al Maghribi nu este o combinație de două parfumuri. Chiar dacă inițial v-am spus că Rose Noir este ca și cum ai combina Olimpea cu Olimpea Intens, nu știu, în continuare accentul eu îl pun pe Olimpea mai degrabă, da? Însă, în brule de la Ahmed Al Maghribi, proporțiile parcă ar fi egale în momentul de față, dar nu e rău deloc. Nu e rău, miroase, vorba aceea, extrem de scump, chiar dacă este un clișeu. Bun, atât pentru videoclipul de astăzi, hai că am reușit să vorbesc apagubă, cum îmi place mie să spun, 3 parfumuri, 40 de minute, că de ce nu, dar nu mai contează. Vă mulțumesc din suflet dacă ați rămas cu mine până în momentul de față. Vă mulțumesc din suflet dacă ați trecut peste momentele mele de blank psihic, pentru că, din nou mă repet, sunt extrem de bine închegate parfumurile astea. Greu deslușești ceva din ele, da?
Da, chiar, dacă le-ați testat sau de ce nu dacă le aveți, pentru că da, eu am venit târziu cu unboxing-ul și primele impresii, dar nu mai contează. Lăsați-mi și mie, vă rog frumos, impresia dumneavoastră în secțiunea comentarii. Vă îmbrățișez cu mare, mare drag. În bara de descrieri veți avea link către contul meu de Insta, contul meu de TikTok, contul meu de Facebook, era să spun, grupul meu de Facebook Frag Family. Și până data viitoare eu vă îmbrățișez cu mare, mare drag și vă doresc zile minunate și mega, mega parfumate. V-am pupat! زبان من شرف آمد